spre unde mergi, nerd. Vrei să te ajut să le strângi? De când aștept să te întâlnesc? Vreau să te întreb dacă... Vrei să mergi cu mine la bal? Cu tine. Cu tine la bal? Come on! Sunt de 5 ori mai înaltă ca tine. Și uite-te la tine cum arăți. Crezi că nu meriți ceva mai bun? Hei, să știi că sunt foarte bun. Hei, uite, fii atent. Fii atentă, fii atentă, fii atentă. Stai așa să vezi, uite, fii atent. Dacă sistemul termodinamic este un gaz ideal, conform punctului 4 al definiției acestui model, moleculele nu interacționează între ele. Cât costă o moleculă? Știi cât costă astea? Hei, Ai moleculele tu bani să mă scoți pe mine la bal? Hei, nu e asta problema. Poate că... Da! Este total problemă! Doamne, uite-te la tine cum arăți! Cumpără-ți scapă de ochelari ăia și cumpără-ți altă bluză și pierde pantalonii pe drum! Suzy!